Uite, cam ăsta e ventul mare, nu știu ce să vedem filmarea asta. Limbi de buruian, așa, în apă, pe la mal, mai pe la adânc. Apa e destul de adâncă, mă mir. Sunt așa pârcuri de copaci ca și ăsta unde am oprit eu, și mai încolo, spre capul ventului. Și mai pe aici, prin zona asta. Da, cu barca ești șef. Dacă luați bărcile cu motoare electrice, sunteți șefi. Că dai oriunde. Apa e surprinzător de adâncă pentru luna asta. Da. Sunt așa niște verze ca de nufere în apă. Foarte mișto și cu apa cu asta. Îmi place. Aici o zonă mai încustă, e insula aia din față. Uite, vrei. Aici vrei la parcă. Așa ca idee, doi pași a făcut de la mal și apa adâncă. Da, din barca îl omor la marginea buruienii, 5-6 undiți, barca o țipă buruiană. Timpul săptămânii nu aici. Apa mică la mal. Dacă faci câțiva pași, e ok. Barca de duci unde vrei. Hai noroc! Se simte ceva? Carașel? Hai? Da? La Caraz, nu? Uite, dincolo de insula asta, acolo am luat eu, am luat. Dai rotă cu barca. Nu sunt 3 săptămâni decât în 3 ore am luat 10 kg. Nu sunt 3 săptămâni de atunci. Dar nu aici. În 3 ore am luat 10 kg, nimic altceva decât Caraz. După barcă. Dar mă, am stat pe buruian, am dat la marginea buruienii. Da, pe partea altă. Ce să spun ce m-a încântat? Ce să spun? E apa mică aici. Da. Atât Cristiane, atât Eugene. Păi plăcut ca de obicei. E chiar foarte tare malul aici. Poți face baie acolo la marginea buruienii cât îi hău. Da.